Namaste! O să fac un mic tutorial despre cum să ne pregătim pentru asta în cap. Este o postură care angajează foarte mult gâtul, umerii, dar și abdomenul. Din acest motiv, este foarte important să începem cu încălzirea gâtului. Facem rotații ușoare într-o parte și cealaltă. Repetați ori de câte ori simțiți necesar. Este important să probăm și greutatea corpului pe vârful capului, pentru că atunci când vom sta în cap, foarte mare, cam 90 și ceva la sută din greutatea corpului va fi susținută de scalp, de creștetul capului. Așa că este important să probăm și asta, fără să punem întreagă greutate din prima. Asta o vom folosi pentru postura finală. Găsim o poziție confortabilă pentru cap. Dacă nu sunteți pe pământ ca mine, folosiți pătura. Și stați aici. Greutatea în mare parte este susținută de cap și de gât. Stați aici doar cât considerați că vă este confortabil. Apoi luați pauză. Fără să vă ridicați brusc. Cu pauze. Nu lăsați umerii să se prăbușească. O parte din greutate e susținută și de mâini, dar nu multă. Pentru pregătirea brațelor și a umerilor, este important să considerați un proces mult mai lung decât o simplă încălzire înainte de postură. Enduranța brațelor și a umerilor trebuie construită în fiecare ședință de stretching, yoga, pilates, orice practicați. Flotările sunt excelente pentru asta, la fel și placa, pentru că folosește aceiași mușchi pe care îi vom folosi și noi când vom susține postura în cap. Flotări întregi. Cobra. Sau semiflotări. Sunt toate trei la fel de bune. Pentru puterea abdomenului este foarte bună și placa, cea pe care am făcut-o adineauri. Abdomene, orice alte exerciții practicați. Bărcuța.
stați în această poziție cât mai mult posibil mișcări de genul care să vă susțină aici și să angajați abdomenul. Cu asta putem să începem pregătirea posturii. Dacă suprafața pe care faceți este prea tare și alegeți să folosiți o pătură sau un prosop, aș recomanda ca grosimea să nu fie foarte mare, atât încât atunci când stăm pe prosop, brațele să fie la un nivel prea înalt față de scalp. Asta pentru că poziția de balanță în cap este asigurată de 3 puncte: scalp și cele 2 antebrațe, predominant pe coate. Și anume, mâinile împreunate, cele 2 degete mici nu le facem una peste cealaltă, încercăm să le punem la același nivel, astfel încât codul palmei să fie lipit de sol. Aici facem căuși pentru a susține capul. Punem creștetul jos, iar palmele vin să susțină în spatele capului. Apoi, brațele să nu fie nici prea depărtate, undeva nici paralele cu genunchii, undeva ușor deschise. Ne găsim aici poziția bine și stăm aici, prima poziție de pregătire. Aici ne vom da seama mai exact cât de mult din greutate lăsăm pe scalp, câtă greutate lăsăm pe umeri și încercăm fiecare poziție să vedem ce avem. Spre exemplu, acum eu sunt cu scalpul ridicat de la sol, toată greutatea este ținută de coate. Aici, toată greutatea este ținută de scalp, de creștere. Încercăm să găsim un echilibru între aceste 3 puncte, să nu fie nici predominant pe creștet, nici pe coate. Facem această încercare de câteva ori. Redefinem. Este important să încercați în reprize scurte toate aceste pregătiri, mai ales dacă n-ați mai făcut până acum statul în cap, pentru a nu supravasculariza creierul, să evităm accidente. Ok? Încercăm totul treptat. Stăm puțin, ne odihnim. Cu practică va ieși mai bine și mai ușor. Următoarea poziție este să aducem picioarele și mai aproape. Aici, practic, suntem deja ridicați. Probăm asta, ridicând câte un picior. Poate chiar să ridicăm puțin. Ușor balans, căutăm un punct de echilibru și apoi ne odihnim.
Urmăm din nou aceiași pași. Ne găsim poziția bine. Poziția 1, poziția 2, de la poziția 3, nu e necesar să ne facem având cu picioarele, pentru că asta ne va dezechilibra. Și pur și simplu tragem de fund, astfel încât să ajungem drepți. De aici punem mai multă presiune pe brațe și ridicăm câte un picior ușor. Putem sta aici o vreme, ne găsim echilibru. Apoi, pe măsură ce ne îndreptăm și coloana. Ne mișcăm ușor pentru a ne păstra echilibru. Când ajungem sus, pelvisul în față, tindem picioarele. Și aici am ajuns în postura stând în pat. Pentru a ne întoarce la sol, ne mișcăm la fel de ușor. Tălpile ușor spre spate, apoi arcuim spatele și ușor la sol. Dacă nu vă iese, înseamnă că mai trebuie practicat. În primul rând, să lucrați la forța brațelor și a umerilor. Asta vă va ajuta foarte mult. Dacă vă dezechilibrați în punctul final, de cel mai multe ori este pentru că spatele nu este drept, pentru că fundul este tras ușor spre spate, pentru că brațele nu sunt destul de puternice și pentru că abdomenul nu este încordat. Aceste trei, spatele drept, abdomenul încordat, pelvisul împins spre față. Ce zic prin asta? Adică, poate asta e postura normală, pelvisul întins spre față, înseamnă că vom face asta, pelvisul este împins spre față și abdomenul este angajat. Asta trebuie făcut și atunci când suntem în postura finală. Dacă avem spatele așa, va fi foarte greu să ținem echilibru. Rămâne doar să practicați. Luați ușor, ușor. Toate posturile pregătitoare, luați-le pe rând. Faceți foarte multă pregătire pentru brațe, înainte, pentru gât. Nu faceți asta, bineînțeles, dacă aveți probleme de circulație, probleme cu gâtul, probleme cu coloana. Nu căutați să faceți postura asta dacă aveți astfel de probleme. În rest, distracție plăcută la practicat. Namaste!